Duminica de flori, zicea maica către fiu, spune fiul meu iubit, duminică unde-i fi? Căci de 40 de zile mi-ai rupt inima, copile, n-ai băut, nici n-ai mâncat, numai în rugăciune ai stat. Spune fiul meu iubit, luni și mari ce-ai de pățit, îți spun, maică, nu greșesc, luni și marți mă pregătesc, eu mă pregătesc la moarte, să scap lumea de păcate, mă duc să fiu răstignit pentru lume ce-a greșit. Spune fiul meu iubit, miercuri ce-ai de pătimit, să-ți spun drept, măicuța mea, miercuri nu mi-ți vedea. Spune fiul meu iubit, joi ce ai de pătimit, joi sunt dat la judecată de Pilat și de-a lui ceată. Spune fiul meu iubit, vineri ce-ai de pătimit, îți spun, maică, cu durere, vineri sunt în chinuri grele, când va fi chinul mai mare, n-o fi lună, stele, soare, atunci, măicuța mea, cu spini